De secole, ființa umană a căutat cu disperare un elixir pentru a opri trecerea timpului. A traversat deșerturi, a urcat munți, a pătruns în junglă interzisă și a plătit averi pe sticluțe care promiteau tinerețe eternă. Dar toate aceste încercări au eșuat, pentru că se căuta în locul greșit. Adevărata sursă nu se află într-un obiect exterior și nici într-un colț îndepărtat al planetei. Nu este îngropată sub ruine străvechi și nici ascunsă în cufere sigilate de călugări milenari. Se află în tine. În adâncul ființei tale pulsează o forță neatinsă, pură, care așteaptă să fie trezită. O energie care, dacă înveți să o direcționezi, nu doar îți întinerește trupul, ci îți aprinde mintea și îți extinde spiritul. Astăzi nu îți voi spune o simplă poveste, ci îți voi dărui o cheie. O cheie care deschide poarta către o putere care a fost mereu acolo, în tăcere, așteptând să o chemi pe nume. Culturile străvechi, despărțite de oceane și de secole, au coincis într-un lucru care astăzi ni se pare aproape imposibil. Toate recunoșteau existența unei forțe vitale care animă viața. În China ancestrală, înțelepții taoiști o numeau Qi, curentul invizibil care curge prin canale interne numite meridiane, hrănind fiecare organ și fiecare gând. În India milenară, yoghinii o numeau prana și o descriau ca pe un vânt subtil ce călătorește prin nadis, aprinzând chakrele ca pe niște lămpi de lumină pură. În triburile din America și Africa, șamanii o cunoșteau drept suflarea vieții, o energie care leagă individul de pământ, de elemente și de spiritele strămoșilor săi. Toate aceste culturi, fără un contact aparent între ele, vorbeau despre același lucru, un curent invizibil care nu se vede cu ochii, dar care poate fi simțit dacă înveți să fii atent. Astăzi, știința occidentală ne vorbește într-un alt limbaj. Impulsuri electrice care călătoresc prin sistemul nervos, hormoni care ne reglează dispoziția, neurotransmițători care aprind și sting senzații de plăcere, motivație și bunăstare. Și deși aceste explicații ne ajută să înțelegem mecanismul, ele lasă deoparte partea cea mai misterioasă, acea dimensiune care nu poate fi izolată într-un laborator. Acea forță este ca și curentul care străbate un râu subteran. Poate că la suprafață nu vezi nimic, dar dacă te apropii și asculți, percepi murmurul apei care curge. Așa este energia vitală, mereu în mișcare, tăcută, așteptând să fie direcționată. Gândește-te la corpul tău ca la un templu. Oasele sunt coloanele sale, mușchii sunt zidurile, mintea este altarul. Dar fără acel curent invizibil, totul rămâne gol. Și cel mai fascinant este că tu nu ești doar paznicul acestui templu, ești și arhitectul lui și sursa sa de energie. A învăța să recunoști, să păstrezi și să ghidezi acest curent nu este un act mistic lipsit de sens, ci un act de suveranitate asupra propriei tale vieți. Pentru că atunci când îți stăpânești energia, îți stăpânești starea mentală, forța fizică și capacitatea de a crea. În tine există o forță la fel de veche ca însăși viața, energia sexuală. Nu este doar dorință fizică, este motorul creator care pune în mișcare tot ce este viu. Este scânteia care face să răsară o plantă din sămânță, care îi determină pe animale să perpetueze viața și care aprinde în oameni inspirația de a crea artă, de a inventa, de a construi și de a transforma lumea. Străvechii știau că această energie era cea mai puternică pe care o posedăm, de aceea nu o iroseau. O cultivau, o protejau și învățau să o direcționeze. Dacă o lași să curgă fără control, se risipește precum un râu care se revarsă pe un pământ uscat. Dar dacă o canalizezi, ea se transformă într-un torent capabil să îți hrănească mintea, să îți aprindă creativitatea și să îți înalțe spiritul. Această artă de a o îndrepta către scopuri mai înalte se numește transmutare. Nu înseamnă să o reprimi, ci să o redirecționezi.
La fel cum un foc scăpat de sub control poate distruge, dar, ghidat cu măiestrie, poate forja metale, poate oferi căldură și poate susține viața. Când începi să îți transmuți energia, ceva în tine se schimbă profund. Mintea ți se umple de idei, ca și cum ai deschide brusc o ușă către o lume de posibilități. Intuiția devine mai precisă, ca un radar care știe încotro să meargă. Corpul tău radiază vitalitate, iar oamenii din jur îți simt prezența chiar dacă nu rostești niciun cuvânt. Și atunci înțelegi că aceasta nu este doar energia reproducerii, este energia creației, iar tu o poți folosi pentru a-ți modela realitatea, a-ți construi visele și a trăi cu un scop mai înalt. Pentru a începe să stăpânim această energie, avem nevoie de un pod, iar acel pod este respirația. Respirația este coarda invizibilă care unește corpul, mintea și spiritul tău, firul care poate ghida energia prin toate centrele tale vitale. Caută un loc liniștit. Oprește tot ce te poate distrage. Așează-te cu spatele drept, picioarele ferm pe podea și mâinile odihnindu-se ușor pe coapse. Închide ochii. Ia un moment pentru a-ți simți respirația așa cum este acum, fără să o schimbi. Doar ascultând-o, simțindu-i ritmul natural. Acum, inspiră încet pe nas, numărând mental până la 4. Simte cum aerul intră proaspăt, extinzându-ți abdomenul și pieptul, umplând nu doar plămânii, ci fiecare colț al ființei tale. Imaginează-ți că acel aer este o lumină aurie, caldă și vibrantă, care călătorește direct până la baza coloanei tale vertebrale. Ține aerul în tine încă 4 secunde. În acest timp, vizualizează la baza coloanei o sferă luminoasă, pulsândă, ca un soare în miniatură. Simte-i căldura, forța, ca și cum ar fi nucleul întregii tale energii vitale. Acum expiră ușor pe gură, numărând până la 6. Pe măsură ce aerul iese, imaginează-ți că acea sferă începe să urce încet, vertebră cu vertebră, ca și cum fiecare os al coloanei tale s-ar aprinde în urma ei. Când acea lumină ajunge la capul tău, vizualizează cum îți inundă mintea cu claritate, calm și o intuiție mai trează. Repetă acest ciclu de 7 ori. Nu te grăbi. Fiecare respirație este o călătorie și fiecare călătorie aduce mai multă lumină în interiorul tău. Dacă mintea ți se rătăcește, nu te judeca. Revină pur și simplu la imaginea luminii aurii care urcă. Cu fiecare expirație, vei simți cum energia ta încetează să se risipească și începe să se concentreze, curgând acolo unde tu alegi. Iar când îți vei deschide ochii, vei observa că ceva în tine este diferit, mai ușor, mai prezent, mai conectat cu tine însuți. La început este posibil să nu observi mari schimbări. Transformarea începe în tăcere, într-un mod subtil, aproape imperceptibil. Dar, treptat, precum zorii care risipesc noaptea, vei începe să simți semne clare că ceva în tine se trezește. Într-o zi, te vei trezi și vei observa că mintea îți este mai limpede, ca și cum o ceață invizibilă ar fi dispărut. Problemele care înainte păreau ziduri de netrecut se vor simți acum ca niște uși simple pe care le poți deschide. Visurile tale vor deveni mai vii, atât de reale încât, la trezire, încă le vei simți culorile, sunetele și emoțiile. Deodată, ideile creative vor veni spontan, aproape ca și cum nu ar veni de la tine, ci dintr-un loc mai profund. Soluții care înainte îți cereau ore vor apărea fără efort, iar intuiția ta va începe să te ghideze cu mai multă precizie. Oamenii din jurul tău vor observa și ei. Poate că nu vor ști să explice, dar vor simți ceva diferit. Un magnetism tăcut, o prezență care iradiază siguranță, calm și forță, fără a fi nevoie să ridici vocea. Din punct de vedere fizic, energia ta nu se va mai epuiza la fel de repede. Vei observa că trupul tău se recuperează mai bine după un efort, ca și cum ar fi găsit o nouă cale de a se regenera din interior. Postura ta va fi mai dreaptă, privirea mai fermă și vocea mai clară. Aceasta nu este magie instantanee.
Așa cum o sămânță are nevoie de timp pentru a-și croi drum și a deveni un copac, această forță interioară are nevoie de constanță și grijă. Dar cu cât o lucrezi mai mult, cu atât vei simți că nu mai este posibil să te întorci înapoi. Pentru că, odată trezit, energia ta devine un râu de neoprit, curgând cu direcție și scop. Nu ai venit în această lume pentru a repeta o rutină fără sens. Nu ești aici doar pentru a munci, a mânca, a dormi și a o lua de la capăt. Ai venit să experimentezi, să creezi, să inspiri și să lași o amprentă unică. Iar cea mai puternică unealtă pentru a reuși se află în tine, așteptând să fie trezită. Nu trebuie să aparțină vreunei religii și nici să depindă de un maestru. Este un dar pe care viața ți l-a oferit la naștere. Este vorba despre echilibru. Nu înseamnă să îți reprimi ceea ce simți, dar nici să îl irosești. Înseamnă să înveți să transformi acea forță în motorul care te împinge către cea mai bună versiune a ta. Astăzi nu îți cer să mă crezi. Îți cer să încerci. Să dedici câteva minute în fiecare zi pentru a te reconecta cu respirația ta, cu energia ta, cu centrul tău. În tine există o sursă inepuizabilă, iar când vei învăța să o îngrijești și să o ghidezi, vei descoperi că adevărata tinerețe nu are vârstă.